Dă-i la Adi să meargă și pe aia să meargă pe benzină. Pe spate pune-te ca să... Asta poate nu face. Haide! Haide, buna mea! Uau! Nu știu dacă am prins-o! Hai să mă! Nu știu dacă am prins-o! Trebuie să văd! Stai că am prins! Mergi tu! Du-te! Da, Da, fain, am sărit acolo, dacă n-am mers.